Ce mai faceți de sărbători? Sper că v-ați împodobit bradul. Astăzi îmi ridic mânecile să nu murdăresc. O să vă arăt ce slime fluffy am făcut de Crăciun. Ia uitați-vă ce slime fluffy cu globuleț. Să-l deschid. Ia uitați-vă! Ia uitați-vă mașina în spate dacă... Aoleu, ce bine se aude! Foarte bine se aude. Mașina! Ia să îl scoatem. Greu să mai scoate slime. Să vă spun rețeta. Lipici transparent, glicerină boraxată, decorațiuni de care doriți și colorant și spumă de ras, puțină apă la temperatura camerei și cam atâta. Și un bol, desigur, și o lingură. Cred că știți. Ia uitați-vă. Și miroase bine a spumă de ras. Foarte bine miroase. Să-mi scrieți în comentarii ce v-a adus moșul. Îl băgăm pe slime la loc, saburi pe cap. O să cânte puțin mașina. Sper să nu vă deranjeze. Bun. Și... v-am spus să-mi scrieți în comentarii ce v-a adus Moș Crăciun. Dacă v-a adus mâine e marți și mâine vă aduce. Sărbători fericite și să-mi spuneți dacă v-ați decorat camera. Pa! Și să vă spun cum se cheamă canalul meu de YouTube. Anastasia Radu.